Posso verificar um mal povo, tentando ficar sob um caminhão lá de modo. E aí, vamos ver. Drop in. Drop in. Dejantado. Executamos o manual. Correto. Saúde de frena. De ce se iau de frâna și executăm un manual corect. Mamă. Sau de frâna și e nașpa. Bun. Ok. Mă. Willy. Mo. Hai. Hai, mo. Nu. Plecați, mo. Pe dreapta, bă. Hai pe aici acum. Pe unde? Pe acolo? Hai pe aici, pe un cap. Hai pe aici. Uite pe aici. Pe aici. Nu mai mă duc mai acolo. Nu se da stare. Că e fain. Că e fain. Bună ziua. Că tot luam viteză și aici. Hai, aș tu știi cauciuc de detaș. E al tău? Nu. Ia-l. Mișcă. Cred că ia-l un copil de la mine. Cred că ia lua ăla. Taci, mă, nu zi nimic. Hai. Ia-l schia la tău. Da. Da, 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 da,